Bună ziua, prieteni! Eu vreau să fac astăzi o pâine. O să fac o tocăniță și mie îmi place cu pâinea moale. Am pus aici 300 de ml de apă. Hai să pun și puțin zahăr aici, ca să-mi ajute. Așa. Acum punem făină. Normal că am pliculețul de drojdie de 7 grame, deci cam jumătate de kil de făină. Hai că las aici, să vedem. Deci atâta făină punem până să ne iasă un aluat. Rapid, deci vreau să fac punem cam 2 linguri de ulei de măsline. Dacă nu aveți, puteți să puneți și din ăsta lant. Haideți să pun sarea, să nu uit, că atunci, deci cam o linguriță de sare. Fără sare nu fac multă pâine, dar vreau să fac proaspătă, să mâncăm cu tocăniță sau paprikaș. Văd, eu cred că bag și cartofi acolo. O să-i bag și niște găluște de făină, care îi plac. Atât, nu frământăm mult, mai punem ulei ca să se desprindă de pe margine. Acum, bineînțeles că pe timpul nu foloseau ulei, dar noi cum facem rapidă, ele săracile se sculau de dimineață și frământau, era toată ziua, făceau o dată pe săptămână pâine în cuptoarele alea faine. Și atât, lăsăm aluatul la crescut. Eu mai pun puțină făină deasupra. Pâinea mea e cam rece, că n-am adus-o și a fost în șpaiț și e cam rece, dar dă Dumnezeu pentru pâine. Când faci mai multă sau la cozonac, trebuie să tot ai grijă. Și o să revin. Bună ziua, prieteni! Bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac o tocăniță. Am aici niște coaste, vă arăt imediat. Pun o lingură de untură, nu pun mai mult. Uitați ce faine coaste am. Cu grăsime, cu tot. Am zis că fac o tocăniță cu cartofi. Așa. 2 cepe am aici, care o să le tăiem. Acum să se topească untura. O să pun și puțin chimion, că face foarte bine la stomac pentru să nu ne baloneze. Eu nu tai așa de măruntă, că ceapa și așa se zdrobește până carnea, coastele fierb. Așa că acum dumneavoastră tăiați cum doriți. Eu vă arăt cum tai eu. Am două, ați văzut că am 2 din astea cratiți. Nu știu, am și aici. Am luat din astea ca să nu mai mă ardă.
La mie normal nu-mi trebuie la 2, dar mai am, pot să pun la... Că îmi trebuie numai la una când mestec. Așa. Acum peste, când uleiul începe să se încingă, punem chimion. Na, să zic cât. Nu punem mult. Puțin. O linguriță. Zic mult o linguriță. Așa, nu? Lăsăm să înflorească un pic. El începe așa ca să... Acum ar pocni. Aici nu mai v-am arătat. Fac jumere din nou. Că mi-a zis soțul să-i fac. Că și-a luat gușă din aia. Lui îi place foarte mult. Deci el mâncă o bucată, 2 dimineața sau când pleacă la lucru și zice până la 12 nu mai îmi trebuie nimica. Nu mâncă multe. Când am făcut? Când am venit eu, uite, sunt 12 zile. Ieri cred că am mâncat ultima. Și zic, numai că vă zăpăcesc destul cu jumerele. Asta e greu, oala, exact ca în Austria, până se încălzește focul și aici e greu până se încinge oala. Un pic îl lăsăm să florească, după aia punem punem ceapa. O să-mi tai eu și morcovul. Morcovul e opțional, dacă doriți nu îl puneți. Dar mie îmi place să dea gustul la așa fain. Un cartofi, n-am curățat mulți, dar poate îi fac găluște, că lui ea îi plac mai mult. Găluștele îi le plac, alea de făină. Așa. Am și o jumătate de ardei gogoșar, ardei roșu, nu-i gogoșar. Fac o untură, că îmi place gustul. Când fac așa tocăniță, îmi place să pun untură, că iasă gustul ăla fain. Dacă era acasă, nu mă lăsa să pun ardei. Că spuneam că e rău. Și am făcut și... Când am făcut tocănița aia, acum deja am început să lucre chimionul. Punem ceapa. Asta am vrut să spun. Când am făcut tocănița, am pus ardei, nu? Dar nu au văzut când am pus. Dar nu i-a fost rău. Cred că are, i-am zis eu, punem sare puțină. Cred că are în capul lui așa că e rău și de aia. Nu lăsăm mult să se... Punem și morcovii și ardeiul. Cartofii punem mai târziu, când aproape carnea e fiartă. Așa. Acum pun puțină boia. Puțină. O lingură de boia. Și punem carnea. Am crezut că cădeți dumneavoastră. M-am speriat. Întoarcem aici de 2-3 ori. Și punem apă să treacă peste. O să pun și un cub de legume sau vegeta. Vedem.
imediat fierbe. Asta e crudă. Carnea nu e bătrână. Atât. Haideți să pun și un cup de legume, că îți mai sigur. Pune eu și vegeta la urmă, precis. Așa. Și lăsăm să fiarbă. Și după ce o fiert, o să vă arăt. Să pun o foaie de dafin, o să pun, că am uitat. Haideți, dragile mele, să vă arăt că mi-au dospit aluatul. Și acum îl colim aici. Deci e un aluat mai moale, l-am lăsat eu mai moale, ca să-mi iasă pâinea faină. Am pus pe masă făină. Vedeți ce moale e? Ca să-mi iasă pâinea mai moale. Punem făină. Că e, cred că mi-e mare tava, dar acum cum iasă. Principalul să avem astăzi să îl sucim așa, vezi? Așa. Și lăsăm la dospit să-și dubleze volumul și după aia băgăm la cup. O să vă arăt eu, să revin eu și să vă arăt când o bag la cuptor. Deci nu cred că o ung. Putem să o ungem și cu ou, dar o să o ung cu puțin lapte sau apă și bună-i. Uitați, pâinea am dat-o cu puțin lapte și am pus susan deasupra. Și acum o bag la cuptor la 190 de grade până se coace. Uitați, prieteni, pâinea e gata. O ieșit destul de faină, destul de crescută. Văd că pe o parte o crescut mai tare. Da, e super. O să revin mai departe cu meniul. Haideți să vă arăt, dragile mele, că virgulă, carnea mea imediat e gata. Acum eu pun sos din ăsta, ce fac eu. Cam, să zic eu, puteți să puneți pastă de roșii. Pun din asta. Pun cartofii, ca să fiarbă aici. Și când cartofii sunt aproape fierți, o să fac, am zis că nu fac găluște, dar o să fac pentru că știu că îi plac și mai bine îi fac. Așa, și lăsăm să fiarbă. Și la final gustăm ce ne trebuie. Eu i-am tăiat și mai mari și mai mici, cum mi-a fost la mână, așa i-am tăiat. Și o să revin. Haideți, prieteni, să facem. Eu am pus 2 ouă aici. Pun puțină sare. Puțină apă minerală. Să facem găluștele. Nu fac multe, dar fac. Am zis prima dată că nu mai fac, las cartofi. Că dacă știu că îi place, parcă nu am haznă de mâncare, dacă știu că îi place. Dacă nu... Așa. Mai punem făină. O să vă arăt eu cum arată aluatul, dar aveți la mine pe pagină ales
În Austria nu fac, acolo nu pun carne și pun găluște. Sau fac lipii din alea lângă. Acum, acasă am făcut pâine. Să iau o lingură. Eu mai bine amestec cu lingura. Mai puțin. Am zis la astea nu-s așa, că dacă pe pas puneți un pic de apă și ele imediat își revin. Bun. Deci cam așa trebuie să arate albatul. Vezi? Acum ori înmoiați în apă, vă puneți separat apă și înmoiați în apă, ori faceți cum fac eu. Uitați, cartofii imediat îți fierți. Deja carnea e fiartă. Eu înmoi lingura și iau așa. Aici avem 2 zile. Nici nu mai fac mâncare. Eventual o supă. Dar ce crezi? Că nu v-am arătat, dar eu mi-am făcut supă și alantă seară mi-am făcut. M-am obișnuit de acolo că mânc în fiecare seară cu oma supă și parcă îmi lipsește seara ceva. Mai mâncam fructe, dar totuși. Zic, lasă că imediat îmi fac eu. Am pus un cub din ăla de legume. Într-o seară mi-am pus un cub de vită. Punem capacul, să puneți capacul când puneți la găluștele. Așa. Acum amestecați ușor, numai așa ca să nu se prindă, dar nu se prind. Atât. Și acum punem capacul și gustăm. După ce e gata tot, la final gustăm de sare, piper, pun, că n-am pus. Mie îmi place așa ca paprikaș cu coaste din astea proaspete de porc. Paprikaș, că la noi așa îi spune, paprikaș. În altă parte îi spune tocăniță de cartof, dar la noi paprikaș. Tocăniță la noi e fără nimic, e numai carne așa, cu saftul ei. Deci așa e tocănița la noi. Revin, prieteni. Na, haideți, dragilor, să vedem ce se întâmplă aici. O bunătate aici. Eu trebuie să gust. Carnea, uitați cum cade de pe oase.
Eu trebuie să gust acum, să vedem dacă sare nu mai trebuie, dar foarte puțină vegeta o să pun eu. Așa. Și o să pun verdeață din asta. O pun toată, că nu-i mult aici. Așa. Mai amestecăm și gata e mâncarea noastră. Deci un meniu super. Vă arăt imediat și știți că ne-am pus în toamnă, dacă care sunteți mai vechi, știți la mine pe canal când am pus varza la borcan. Așa simplă. Și acum vreau să focul opresc, că nu mai îmi trebuie. Sau să spăl eu capacul după aia. Așa. Vreau să văd cum e. Hai să luăm mărarul. Bețele de mărar. Și vreau să văd cum e bună, nu e bună. E fără cuvinte. Eu las în borcan până vine Costel. Să mâncăm. O bunătate. Deci e făcută în sucul ei. Am băgat și castraveți. Am băgat și puțin ardei. O bunătate. O să vă arăt când mâncăm. O să scot de acolo și o să pun puțin ulei. Să o fac așa ca salată. Și vă arăt eu. Vă fac eu farfuria și vă arăt. Și uitați, dragile noastre, așa arată meniul nostru de astăzi. Uitați ce fain a ieșit tocănița. S-a îngroșat de la alea și cu carne. O bunătate, salata de varză, ce v-am zis, și pâinea. Vedeți ce bunătate avem astăzi. Sper să încercați această rețetă. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!